fac victime prin cuvinte, mure prin caie vrei pe gaz. Vezi că nevasta ta dă minte, știi că n-ai un pic de haz. O să rămâi un dobitoc, îngropat în datorii și rată. Ești și gras și subtoc, cu stomacul lipit de spate. Nu te baza doar pe pum, dacă nu ai urmă de spate. Nu e nevoie să mă răzbun coaie, că banii pulul mi-a pe roată. Te spați ca peștele pe uscat și tot încerc să dai din poate. Te blochezi ca la un jaf armat, eu dau doar indicii amestecate. Ecou de Reaper, n-am nevoie de cuțit. Vorbele îți sunt cel mai mare inamic. Ați crezut că am dispărut, dar nu am murit. Nu mă cobor la un nivel atât de mic. Relaxează-te și inspira aerul, expira acum ca la psiholog. Vorbește, nu mai sta ca fraierul, că n-o să stau să port un monolog. Cuvintele sunt greu de înțeles, pentru că arăți ca un incult și pare că ai urme și deces și nu sunt membru de vreun cult. Am în spate o întreabă cultă, lauda n-are ce căuta aici. Știu că asta sună a insultă, stai pe banii tăi puțini și mici. Te panichezi, n-o să te bat, între patru ochi, numai noi doi. Fără panică nu ești registrat, arată și tu că ai măcar un coi.